Salut! Astăzi învățăm câteva variante alternative în care putem cânta un acord de Si major. Pentru varianta standard, te rog să dai click pe linkul de mai sus. În afară de această variantă standard, iată câteva posibilități alternative. Putem pune un bare pe 3 corzi în poziția a patra și degetul 4 în spațiul 7 pe coarda 1. Tragem doar de primele 3 corzi. Aceasta este o variantă restrânsă, practic acordul acesta de Si major nu are gvintă, are doar tonică și terță și tonica dublată la octavă, dar este tot un Si major. Mai departe, dacă punem bareul în poziția a 7-a, putem lua cu degetul 2 pe coarda 3-a, spațiul 8 și cu degetul 3 pe coarda 4-a, spațiul 9. Ciupim de primele 4 corzi. Alt Si major. Dacă punem bareul mare pe toate corzile, mutăm degetul 3 pe coarda 5-a și în locul lui îl punem pe 4 pe coarda 4-a. Avem de asemenea un Si major cu bare în poziția a 7-a. Și în fine, o altă posibilitate este cu degetul 1 în spațiul 9, degetul 2 cu o mică extensie spațiul 11 pe coarda 3-a, degetul 3 tot spațiul 11 coarda 1, iar degetul 4 în spațiul 12 pe coarda a 2-a. Degetul 1 poate să stea doar pe coarda a 4-a sau poate să pună un bare, cum vă e mai ușor. Iată așadar câteva variante alternative în care putem lua acordul de Si major.